Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și iarăși ne vom juca acest joc cu pompieri, da. Bă, stai, așteaptă-mă, nu pleca fără mie! Nu o să am niciodată prieteni. E, aia. Ia uite-mă pe ăștia că ies din mapă, efectiv, în loc să facă ei ceva. Hai să ies mai bine din mapă, hai să stau degeaba, adică, efectiv, eu ce naiba să mai fac? Ăștia poate sunt bun la șof. Au laptop, că eu joc de pe telefon, adică, da. Uite, frate, ce drum greu. Băi, era mai ușor, e mai ușor, era mai ușor să dea decât în față și mai mă împinge și ăsta. Come on, man. Uite că m-am blocat din cauza ta, da. Da. Hai la închisoare și arestăm pe ăștia. Da, noi suntem și arestăm. Glumeam, noi arestăm. Îi salvăm. Care prindem? Dar chiar la un incendiu, care credeți că a fost maximul de persoane salvate? Dacă voi știți. Hai, gata. Haide, mă, și... eu, ce s-a întâmplat? Cine a dat foc la închisoare? Bine, prizonierii cred că au dat, dar nu contează. Nu contează, întrebăm pentru că ca să știi mai multe. Eu sparg ușile, nu mă interesează. De foc. Focul e prietenul meu. Dar chiar, de ce? De ce efectiv? Stinge-te-mă singur, ca instinctor. Ui, ce drăguț, nu pot să... Hopa, l-am omorât. Da, super. Haide, bă. Dă-i-mă cu toporul aici. Așa, spartă. Eu adică sparg vectușile. Da bine, cred că chestiile astea că dau foc la închisoare e și... Adică e și un motiv să poți evada. Știți? Aerisim camera. Trebuie aerisită, ok? Lume, trebuie să aerisim casa. Ăsta a rămas fără instinctor. Și rămân și eu fără. Ok. Dar nimeni nu civil, nu... Nimeni nu e în partea asta închisorii. Hai, da și mie să mi-l umplu. Nu fi zgârcit. Cred că avem același instinctor. Trebuie să fie cât mai mult în ăsta, full, adică. Gata, haide. Aoleu. Da, de ce, mă, frate, stă ăsta? Că în loc să... Nu cred că e pro player. Sau? Nu știu. Imediat ce va începe următoarea rundă, voi intra cu el în mașină. Aoleu, ce mă enervează colegii. Aici nu e nimeni, deci lăsăm. Aici nu văd pe nimeni. Încă un foc stins. Tot nu e nimeni, oricum nu cred că mai supraviețuia. Hai, mă, sparge-te. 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 Când zic eu să te spargi, te spargi. Așa. Camera aia de supraveghere ce face? Stă exact. Am oprit muzica din jocul ăsta ca să... Poate îmi lua un copyright și de asta. Dă-i.
Dă-i. După runda asta, gata, nu mai ne jucăm. Dă-i. Adică voi mai crește eu un rang. Bine că nu e niciun rang în jocul ăsta. Trebuie să ies din clădire, că se va dărâma. Asta s-a ținut. Unde e? Aici e ieșirea. Ieșirea bună. Vreau să apăs pe butoane. Ar fi mai șmecher efectiv să ți-l dea full imediat ce vii aici. Bam. Cât 3 pompieri mai sunt în viață. Dacă vedeți acolo jos, sunt sub numărul 3. Și am văzut că imediat ce moar. Știți de ce știu chestia asta? Pentru că efectiv am dat foarte pe lângă. Am dat în meciuri oameni care efectiv nici nu-și făceau treaba. Adică să aflau un jocul ăsta decât ca să se joace. Da, efectiv să ne încurce pe noi, știți? Știți atunci când vine... Pot să sting și acolo? Nu cred. Nu, da, nu pot. Citizen. Cam atât am promis cu acest episod, deci pa! O zi.